Cercetare și integrare. Prima zi, plasarea obiectivelor. Nu voi cunoaște familiile de gorile prin observație detașată, ci prin participare activă. Pentru a face asta, trebuie să fiu acceptat ca membru al coloniei. Mulțumesc! Foarte drăguț! Prea drăguț! Să mă port ca o gorilă, să gândesc ca o gorilă. În esență, trebuie să devin o gorilă. Hei, băieți! Facem o pauză de ceai acum? Sunt deja terminat. Merg împreună cu gorilele de 22 de minute și simt cum se trezesc în mine instinctele animale. Mă tem că sunt mai mult animal decât om. Aveți cumva din întâmplare un ac și ață? Cineva? Repede, dragă, repede! Tinerii din colonie își stabilesc pozițiile sociale și trebuie să mă asigur dominanța. Oh, serios, tati, în felul ăsta o să umblăm amândoi în șorțuri. Nu că ar fi ceva foarte rău să umbli într-un șorț, dar știi tu, n-ar fi rău dacă aș avea un schimb de haine din când în când. Da, ar fi chiar mai drăguț. O rochie, poate. O cămașă de bumbac merge la clima asta. Niște pantofi decenți. Numărul 40, dacă n-am uitat. Cearșafuri, săpun, parfum, o pălărie chic. Ce-i asta? Cred că avem vizitatori. Construiesc ceva. Vor să rămână aici. Cine rămâne? Cine? Da, și de ce? I-am putea întreba. Să-l prindem! L-am prins. Nu mai scap, sălbaticule. Înconjurați-l, băieți! Dă-mi o mână de ajutor. Haide, n-am putea fi prieteni? Am văzut mișcare în junglă. Credeam că-s rinoceri. Rinoceri? Arată ea rinoceri? Îmi cer scuze pentru oamenii mei. Sunt puțin cam nervoși. Nu și-au dat seama că erați... Deci, povestea e reală. Tu ești Tarzan, sălbaticul de care am auzit atâtea lucruri. Se pare că noi suntem în dezavantaj, domnule. Cine sunteți?
E simplu. Sunt om de afaceri. Renard Dumont vă salută. Sunt unicul proprietar al firmei de comerț Dumont. Și unde, mă rog, este firma de comerț Dumont? Păi, chiar aici. Sau va fi în curând. Aici? Dar nu-i picior de om pe aici. Tu ești, nu-i așa? Și desigur nu ești singura persoană din Africa. Nu e? Normal. Orașele apar ca prin minune pe coastă. Calea ferată va traversa continentul. Hei! Africa se dezvoltă și eu vreau să mă dezvolt cu ea. Vrei să profiți cu Africa. Da, normal. Cuști. Una din mărfurile pe care le livrez. Vă interesează? Desigur. Tarzan, stai! Să nu te apropii de gorilele din valea asta. Mare iubitor de maimuțe, nu-i așa? Și eu sunt una. Dragul meu Tarzan, pe cuvântul meu, nu mă interesează gorilele tale. Gata. Să lăsăm lucrurile neplăcute deoparte, vrei? Excelent! Haide, Tarzan, ar trebui să mergem. Stați, vă rog! Ce ziceți de o atenție înainte de a pleca? Pe gratis, desigur. Nu, mulțumim. Ne descurcăm bine și singuri. Haide, măcar ceva tot vă trebuie. Conserve, ceai, haine noi, poate? Ai spus haine? Știi, l-am suspectat la început pe Dumont ăsta. Dar e clar, cine are ultimele modele de la Paris, știi, trebuie să aibă ceva calități, nu crezi? Câtă vreme nu se atinge de gorile. Hei, am o întrebare să-ți spun. Și eu îți răspund. Firma de comerț s-a construit în zona rinocerilor, nu? Parcă Deci au trebuit să alunge rinocerii de acolo, așa-i? de acord cu tine. N-am văzut picior de rinocer cât am stat acolo, așa e? E unul nu. Ok, deci iată întrebarea. Ce s-a întâmplat cu rinocerii? Se duc direct spre gorile. Și Toti! Oh, e ora mesei, nu? Oh, da, ce bine, ce bine. Pot să fiu acceptat ușor în colonie, arătându-le că pot face rost de mâncare. Ah, ha, ha! Fiți gata de ospăți, frații mei gorile! Oh, cred că am prins ceva de îmbucat. Victorie! Victorie! Râdeți, frați gorile! Râdeți! Oh, Doamne! E ceva ce nu știam? Toată lumea e bine? Așa cred. Aș vrea să pot spune asta și de prânzul nostru. Cine e invitat? Poate nu se supără dacă iau și eu puțină apă? Oh, mai bine nu! Nu-s foarte darnici, nu-i așa? Dar ce caut aici? Ce avem noi aici, în termeni științifici, se numește efectul clasic
de condiționare. Firma se construiește aici și, ca un bolovan care deviază cursul apei, a redirecționat rinocerii din locul lor. Așa că rinocerii s-au mutat pe teritoriul gorilelor. Da, eu... Așa e. Ceea ce se întâmplă unei specii în orice ecosistem va afecta inevitabil alte specii din același sistem. Uite, mie nu-mi pasă de nu știu ceurile voastre. Am doar o întrebare, da? Ce ar trebui să facă gorilele acum? Trebuie să plecăm. Altă cale nu-i. Dar e casa noastră. Pur și simplu nu-i destulă apă și hrană pentru gorile și rinoceri. O să ne mutăm în alt loc, cum am mai făcut. Și dacă îi duc eu înapoi pe rinoceri? Asta m-ar impresiona. Ușurel, coborâți-o foarte încet. Hei, uite-l pe Tarzan, maimuța mea favorită. Bărcile vor ancora la doc. Mărfurile vor fi în încăperea asta, iar aici... Vreau să pleci. Vrei să repeți? Rinocerii goniți de tine s-au mutat pe pământul gorilelor. Înțeleg. Le dai rinocerilor pământul înapoi? Nu, nu-l dau. Dar gorilele... Sunt problema ta, nu a mea. Ți-am mai zis odată, nu mă interesează gorilele. Nici nu le fac rău, nici nu le ajut. Știi, ești un tip periculos, Tarzan. Cred că mi-ai fi mult mai de folos ca prieten. Dacă stai, nu o să fim prieteni. Poate, dar nici dușman n-ar trebui să fim. Am descoperit că sunt foarte eficiente în gonirea rinocerilor. Ți-aș da câte ceva pe credit. Foarte bine. Știi unde mă găsești dacă te răzgândești? Să folosim explozibil? Așa a sugerat Dumont? Să-i facem pe rinocer bucăți? Dar adică e cel mai bărbat lucru pe care l-am auzit. A zis că e eficient. Da, bine, dacă domnul Dumont nu e deloc rezonabil ca să înțeleagă, poate e mai bine să te duci tu la rinocer și convins să plece. Aș putea să încerc. Ce spune? Tarzan tocmai a spus să-și mute turma din zonă. Ce-a zis? Ce-a zis? Știi, nu știu exact care e traducerea literală, dar e ceva de genul... A zis nu. Acum Tarzan încearcă să-l înduplece. Oh, bine, excelent! Diplomația e mereu cea mai bună politică în... Gata cu diplomația. Ei, în junglă, asta e diplomația. Oh, da! Te dai mare! Te mai dai mare! Ia-ți cireada și pleacă, acum! Tarzan, păzea! Hei, nu e cinstit! Da, se știe că rinocerii nu joacă fair play. Tarzan, ai pățit ceva? Crezi
că rinocerii rămân? Da, și gorilele pleacă. Stai liniștit. Nu cred că ai ceva rupt, slavă Domnului. Sigur că nu-i nimic rupt. Tarzan al meu e ca o stâncă, așa e, amice. Vezi? N-are nimic. Tarzan, nu mai putem rămâne aici. Familia trebuie să plece. Aranjez eu asta. S-a sfârșit, Tarzan. Trebuie să plecăm. Atunci vă conduc eu. Și cum faci cu Jane? Locul tău e lângă ea? Ar putea veni cu noi. Și tatăl ei? Poate veni și el. E... Împachetat și gata de plecare. Se va da drumul sau doar... Ei nu-s gorile, Tarzan. Știi că nu se pot descurca în junglă. I-am promis lui Kerchak să-i protejez familia. Și așa faci. Dar Jane are nevoie de tine acum. Noi ne descurcăm singuri. Sunt gata, doar câteva bandaje. Ai grijă de fiul meu. Plecăm dis de dimineață. Bine, vezi să nu răcești și să te cureți cum trebuie. Să dormi cel puțin 8 ore, că știi ce morocănoasă ești după. Bine, bine, gata odată, nu mai face scene proaste. Și mie o să fie dor, dolofanule. Știu că nu ești deloc în apele tale, dragul meu, dar trebuie să înțelegi. Ai făcut tot ce ai putut. Nu încă. O să mai încerc. Excelent! Deschidem la sfârșitul săptămânii. Tu și cu mine avem treabă. Ce fel de treabă? Creditul meu mai e valabil? Oh, desigur! Ce ai de gând să faci? Asta. O alegere excelentă, prietene. Așa rezolvi micul necaz cu rinoceri, a? Înțelegi natura umană mai bine, tot mai bine. Hai să-ți arăt cum mânuiești chestiile astea. Adică nu mi-aș permite ca primul meu client să sară în aer, nu-i așa? Tarzan? Tarzan? L-ai văzut pe Tarzan? Nu de când s-a întors de la magazin. Oh, dar ce-a căutat acolo? Poate căuta ceva să scape de rinocerii ăia. Explozibil? Rinocerii! Oh, Doamne, trebuie să-l oprim! Ba da, trebuie. Asta va fi noua voastră casă. Nu m-am îndoit nicio clipă de tine.
Deci, poate învinzi niște ponturi ca să devin o gorilă mai bună. Sigur, de pildă? De pildă, pune niște haine pe tine. Nu ți se potrivește șorțul, crede-mă, te rog. Dar gorilele nu poartă haine deloc. Da, dar noi arătăm bine. Pe când mătăluță, n-aș prea zice. Pricep ce zic eu? E clar, pricep, da. Nu vii și tu să te distrezi? Nu încă. Oh, haide! Trebuie să sărbătorim. Acum totul s-a sfârșit cu bine, pentru toți. Poate. Dar pe măsură ce tot vin oameni în junglă, nu pot să nu mă întreb Ce anume? cât va supraviețui. Let's join TJ and the gang next as they take a break in recess on Disney Cinemagic.